ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună plăcinte pufoase cu gem de caise, cu aluat fraged în care am adăugat cartofi pasați. Uitați cât de bine arată, sunt incredibil de pufoase și vă garantez că sunt și foarte, foarte gustoase. Sunt perfecte alături de un pahar de lăptic sau un iaurt dimineața la micul dejun sau, de ce nu, pentru o gustare. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Întâi punem într-un bol un pliculeț de drojdie uscată de 7 grame sau 25 de grame de drojdie proaspătă, adăugăm o linguriță de zahăr și aproximativ 100 de ml de apă caldă. Amestecăm până se dizolvă complet drojdia, apoi o lăsăm deoparte să se activeze. Pasul următor este acela că trebuie să pasăm cartofii. Deci 3 cartofi, aproximativ 300 de grame. Îi pasăm fie manual, fie cu ajutorul unui blender. Eu folosesc blenderul pentru că este mult mai rapid. Într-un bol mai mare punem întâi zahărul, aproximativ 150 de grame, un ou întreg, adăugăm și un iaurt de 100 de grame, esență de vanilie sau păstaie de vanilie, pentru cine are, crema de cartofi, adăugăm și o jumătate de linguriță de sare și drojdia care s-a activat deja, după cum se observă. Adăugăm și o lingură cu oțet și amestecăm bine cu untel până se uniformizează totul. Peste acest amestec adăugăm făina, aproximativ 600 de grame de făină. Asta depinde de cât de apoasă este crema de cartofi. Peste care presărăm o jumătate de plic de praf de cop. Asta pentru ca plăcintele noastre să rămână fragede mai multe zile la rând. Încorporăm toată făina în timp ce aluatul este în bol. Apoi ungem planșeta cu ulei și ne ungem și mâinile cu puțin ulei și începem să frământăm și pe masă. Frământăm, dar nu mai mult de 5 minute. Dacă mai este nevoie, în timpul frământării mai adăugăm treptat câte o mână de făină până suntem mulțumiți de textura aluatului. Aluatul nu trebuie să fie tare, vârtos, trebuie să fie moale, aproximativ ca și aluatul de cozonac. Ca să putem frământa ușor, când și când ne umezim mâinile cu câte puțin ulei. După aproximativ 5 minute ungem bolul cu o picătură de ulei, punem aluatul, îl acoperim cu folie alimentară și îl lăsăm la dospit pentru aproximativ 30-40 de minute. După jumătate de oră, după cum vedeți, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa cu puțin ulei, răsturnăm aluatul tot pe masă, îl așezăm sub formă de sul și îl împărțim în două.
Apoi, fiecare jumătate în 8 bucăți mai mici. Rotim în palme fiecare bucată și le așezăm pe rând pe masă. Dacă vedem că se lipește aluatul de mâini, bineînțeles că mai umezim cu puțin ulei, ca să ne fie mai ușor. Apoi luăm fiecare bucată, o întindem ușor cu degetele, o ungem cu puțin unt. Avem nevoie aproximativ de o lingură de unt pentru toate plăcintele. Apoi o linguriță rasă de gem, eu am folosit gem de caise, dar pot fi făcute cu oricare tip de gem vă place. Și formăm mici rulouri pe care le așezăm apoi într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Și așa facem la fiecare plăcințică, o ungem cu puțin unt, atât cât luăm pe degete, punem gemul de caise, rulăm o dată și fixăm bine marginile și apoi venim din față cu cealaltă bucățică. Bun ar fi, când așezați în tavă, ruloul să fie cu partea aceasta dublă pe fundul tăvii. După ce terminăm prima jumătate din aluat, procedăm exact la fel și cu cea de-a doua jumătate, o împărțim și pe aceasta în 8 și așezăm toate rulourile, unul după altul, unul lângă altul. Mie mi-au încăput toate într-o tavă, deoarece tava mea este mare, are ca și măsuri 40 pe 35 de centimetri. Deci plăcintele sunt gata, rulate. Acum le lăsăm la dospit, la crescut, pentru aproximativ 30-40 de minute. După timpul de dospire, punem un gălbenuș într-un bol, peste care adăugăm aproximativ 50 de ml de lapte rece, amestecăm bine, apoi ungem toate plăcințelele cu acest amestec. Acum tava va merge la cuptorul preîncălzit, la 180 de grade, pentru aproximativ 30-35 de minute. Și plăcințelele noastre sunt gata. După ce am scos tava din cuptor, așa fierbinți, le-am uns pe fiecare în parte cu gem de caise, apoi am presărat fulgi de cocos. Filmarea mi-a făcut figuri, am ratat acest moment. Și după ce s-a răcorit puțin, scoatem plăcinta din tavă și tăiem una dintre ele să vedem cum arată pe interior. Uitați cât de bine arată, sunt incredibil de pufoase și vă garantez că sunt și foarte, foarte gustoase. Sunt perfecte alături de un pahar de lăptic sau un iaurt dimineața la micul dejun sau, de ce nu, pentru o gustare. Aceasta este propunerea de astăzi, sper să vă placă și să o încercați măcar o dată. Dacă rețetele mele sunt pe placul vostru, lăsați un comentariu cu părerea voastră, le citesc cu mult drag de fiecare dată și, foarte important, dați share,
adică distribuiți videoclipul pe pagina personală sau pe grupuri pe unde mai sunteți. Poate fi o idee grozavă pentru vreunul dintre prietenii voștri care apoi s-ar putea să vă și mulțumească. Intrați și pe canalul Croquet Your Life. Poate vă place ceva și de acolo și veți croșeta alături de mine. Dați click pe abonare la ambele canale pentru că este gratuit. Să ne revedem sănătoși și voioși pe data viitoare cu o nouă idee, cu o nouă rețetă. La revedere!